Separarea sau sortarea deșeurilor devine o parte esențială a vieții noastre. Doar deșeurile separate corespunzător pot fi reciclate în funcție de materialul de băzetă și repuse în circulație sub forma unui nou produs, economisind noi materii prime pentru producerea acestuia. Fiecare dintre noi o poate face. Pentru a fi reciclate, deșeurile trebuie plasate în recipientul de colectare potrivit. Acest lucru se datorează faptului că, punându-le în coșul greșit, devalorizezi eforturile celorlalți care se separă corect. Cum sortezi deșeurile? Containerul galben de colectare sau punga galbenă de plastic este folosită pentru colectarea plasticelor, metalelor, cutiilor de la băuturi sau tetrapacurilor. În containere sau pungi pentru materiale plastice, metale și cutii pentru băuturi se colectează sticle PET, pungi sisaci de plastic, ambalaje cosmetice din plastic, ambalaje din plastic ale produselor farmaceutice, folie, cutii curate de la băuturi, cutii fără reziduri alimentare, capace metalici de la iaurt, capace metalici de la borcane, recipient metalici. În containere sau pungi pentru materiale plastice, metale și cutii pentru băuturi nu se pun materiale plastice contaminate, pardoselii, ambalaje din substanțe periculoase, cauciuc, genți de mână, spumă, polistiren, folii contaminate din construcții, materiale plastice cu amestecuri de alte materiale precum jucării, plexiglas, piscine, furtunuri. Materiale plastice auto, jaluzele, cutii de băuturi contaminate, ambalaje metalici combinate cu alte materiale, ambalaje metalici contaminate cu substanțe periculoase din vopsele, benzina, lirci, uleiuri sau sprayuri. Containerul de colectare albastră sau punga de plastic albastră este folosită pentru colectarea hârtiei. În recipient sau pungi pentru hârtie se vor pune ziare, reviste, pliante, cataloage, pungi de hârtie, ambalaje din hârtie și carton, hârtie de birou, plicuri, cărți poștale, scrisori. În recipient sau pungi pentru hârtie nu se vor pune hârtie igienică și cofraje de ouă, hârtie murdară, hârtie umedă, hârtie cu grăsimi, scutece și articole de toaletă uzate, cutii de carton pentru băuturi, de exemplu, recipient pentru lactate, suc și alte recipient pentru băuturi, cutii de unt. Pentru colectarea sticlei se folosește un container de colectare verde sau o pungă de plastic verde. În containere sau pungi pentru sticlă se vor pune sticle din sticlă nereturnabile, borcane de sticlă, fragmente de farfurii din sticlă, borcane de compot, recipient pentru cosmetice din sticlă, recipient pentru cafea și gustări fără capace din plastic și vaze de sticlă. În containere sau pungi pentru sticlă nu se vor pune sticlă murderă, oglindă, sticlă auto, sticlă armată cu sârmă, porțelan, ceramică, sticlă combinată cu alte substanțe, becuri, plexiglas. Recipientul de colectare maro este folosit pentru colectarea deșeurilor bio. Containerele maro, indiferent dacă sunt amplaste stradal în locuri amenajate sau sunt containere individuale în casele familiale, sunt destinate pentru resturi de fructe și legume, resturi de mâncare gătită, carne și produse lactate, produse de patiserie vechi și pâine, alimente după data de expirare, citrice, coși de ouă etc. Recipientul de colectare maro pentru colectarea deșeurilor bio nu colectează alimente lichide, deșeuri verzi din grădini, cum ar fi iarba, frunze și ramuri, deșeuri municipale amestecate sau oase mari. Este foarte important să nu folosiți pungi nici pe cele biodegradabile atunci când depozitați aceste deșeuri. Dar textilele vechi. Dacă nu găsești un recipient pentru textile în zona ta, poate poți face un schimb cu cineva, poți dona, vinde sau, cu puțină pricepere, îl poți să le folosești pentru a realiza articole noi, originale. Uneori se întâmplă să nu știm ce să facem cu deșeurile deoarece conțin materiale pentru care nu găsim containere în fața casei noastre. Acestea includ, de exemplu, medicamentele care ar putea elibera substanțe periculoase dacă se descompun într-o groapă de gunoi. Returnați întotdeauna medicamentele vechi la farmacie. Dacă în baia ta sunt produse cosmetice și de curățenie pe care din anumite motive nu le mai folosești, nu le arunca în recipientele de colectare a plasticului, chiar dacă sunt în ambalaje de plastic. Dacă este un produs cosmetic chiar plin, atunci din păcate ajunge la deșeuri menajere. Produsele pentru curățare pline se pot duce la centre de colectare. Detergenții se aruncă la deșeuri menajere. O altă categorie separată o reprezintă deșeurile electronice. Becurile uzate, bateriile, cablurile, încărcătoarele, precum și aparatele electrice mai mici pot fi predate vânzătorului de electronice. Centrele de colectare sunt folosite pentru aruncarea aparatelor mari.
Deșeurile pe care le generați în timpul unei curățenii mari sau unei renovări a apartamentului DVS pot ocupa de multe ori prea mult spațiu din cauza volumului lor. Acestea sunt așa numitele deșeuri de construcții. Acestea pot fi piese mari de metal, mobilier, materiale de construcție. În loc să puneți aceste deșeuri în containere în care ar împiedica alți cetățeni să-și depună deșeurile, așteptați colectarea deșeurilor voluminoase sau duceți-le singur la un centru de colectare, în funcție de materialele. Reciclarea este o modalitate ecologică de a scăpa de deșeuri. Ar fi un ajutor pentru natura noastră dacă am produce cât mai puține deșeuri. De exemplu, folosind propriile noastre plase textile și recipient din sticlă pentru alimente.